Neața, bună dimineața! Întotdeauna ar trebui să credităm generațiile care vin cu încredere, pentru că aduc soluții la care noi nici nu ne-am gândit. Tinerii de azi demonstrează că au imaginație, găsesc soluții, ridică ștacheta, ne determină să evoluăm. Mulțumită lor, nici legumele nu se mai vând așa simplu, pe tarabă la piață. S-au creat tot felul de sisteme comerciale. Despre ce vorbesc? Veți vedea imediat, pentru că vin cu un exemplu concret. Viorel Tămaș, Pepe, cum îi spune toată lumea, aduce la ușa cumpărătorilor nu doar o cutie cu legume organice, ci și informație prețioasă, cu care ajunge să-și fidelizeze clienții. Neața, bună dimineața! V-am tot arătat diverse modele de afaceri, am stat și eu de vorbă cu foarte mulți antreprenori și pot să spun că nicio afacere nu este la fel cu cealaltă. Și în domeniul legumiculturii lucrurile stau la fel, fiecare afacere este unică. Alături de mine Pepe, Viorel în acte, dar o să-i spunem astăzi Pepe, așa cum îl numesc toți prietenii și familia. O afacere inedită pentru că Pepe a făcut 2 facultăți, s-a pregătit pentru un domeniu, a trecut pe legumicultură, are o afacere în care valorifică legumele așa țintă la clienți aleși și doar prin livrări proprii. Îmi place foarte mult, ați selecționat plante foarte interesante, o să vorbim despre fiecare și o paletă foarte variată de produse, așa că avem ce povesti astăzi, rămâneți alături de noi. Pepe. Îmi place să iau așa cronologic, strategic, ca oamenii să înțeleagă povestea fiecărui invitat de-al meu și te întreb cum de ți-a venit ideea asta de a investi în legumicultură, mai ales că mi-ai spus că ai făcut și școala de tehnician dentar. Ai și lucrat în acest domeniu, te-ai pregătit și la un moment dat ai virat spre legumicultură. Ce a determinat această schimbare? Provin dintr-o familie cu 7 copii. Sunt cel mai mare dintre băieți, suntem 5 băieți și 2 fete. Și când aveam 16 ani, a murit mama mea. Oh, pare rău. Și fiind cel mai mare dintre băieți, m-am gândit că am luat așa ca o responsabilitate pe umerii mei să-mi ajut cumva frații. Și mă gândeam într-un domeniu în care să activez, în care, într-adevăr, să fim împreună, să-i pot ajuta și pe ei. Frumos! Și eu am urmat prima facultate în domeniul medical și apoi, printr-o conjunctură de fapte, am ajuns să trec la legumicultură, tocmai pe planul acesta de a putea ajuta frații. A fost foarte interesant, mă întâlnisem cu un prieten și mi-a spus dacă vreau să mă întâlnesc cu un prieten de-a lui. Așa. Și prietenul acela mi-a pus o întrebare: care e visul tău? Corect, ia, să vedem, care e visul tău? Și visul meu e să fac o fermă unde să-mi pot angaja toți frații. Și următoarea lui întrebare: de câți bani ai nevoie? Și așa am început Colina Farms în 2016 și astăzi... Și te-a sprijinit acel prieten cu finanțare, da. lucra. Unul dintre ei este asociatul meu și așa am început ferma. Deci, bun, și la momentul ăsta sunteți 2 asociați în suntem 2 asociați firmă, și lucrez împreună cu frații mei. Aveți la momentul ăsta 10 hectare, suprafața totală, cu legume, dintre care 1 hectar cu solarii. Da, aproximativ 10 hectare lucrăm, certificăm în fiecare an, certificăm noi suprafețe. Da, ferma voastră este organică. Da. Te-ai îndreptat spre legumicultură, ți-ai deschis ferma asta, te-ai apucat de treabă și la un moment dat ai mers și la facultate. La facultatea de horticultură de la USAMV Cluj, pe care ai terminat-o acum 2 ani. Da. Cum ți-a fost în facultate și de ce ai vrut să faci și a doua facultate? Ai simțit tu că e necesar să te updatezi cu informații din domeniul ăsta? Să nu faci lucrurile după ureche sau de ce? Da, acum eu am făcut ferma fiind autodidact, dar am știut că universitatea deschide porți și deschide cadre care altcumva nu ai cum să ajungi acolo, cunoști oameni și am vrut să-mi formez mai mult formare personală și într-adevăr a fost și un ajutor foarte bun în producere, apoi în producție, în fermă și mă bucur foarte mult că am ales asta. Soția m-a încurajat și am știut că va fi greu. Ziua veneam în fermă, munceam, noaptea învățam, dimineața mergeam la examen și o luam de la capăt. Vai! Și soția e tot în domeniu? Lucrează în domeniu? Soția mă ajută pe partea de relații cu clienții. Dar ea ce a terminat? Ea este psihopedagog de meserie. Bun, te mai ajută când ți-e greu. Da, tot timpul. Trebuie să admiți asta. Da.
Faptul că am ales să urmez facultate de horticultură m-a ajutat foarte mult și recomand oricui. Dar de unde ți-ai mai luat tu informații până să mergi la facultate? Te-ai uitat pe internet, ai căutat informații, te-ai dus în alte ferme? Am citit foarte mult. Mi-a plăcut mai mult decât să citesc. Dacă citeam ceva, imediat vreau să caut, să practic. Aplici. Da. Spre exemplu, suntem aici într-un solar în care avem mangold. Da. Am citit despre mangold, nici nu știam ce este. Da. Și am întrebat prieteni care au horticultori. Bine, mă, nu se face așa ceva, nu cumpără nimeni așa ceva. Și eu imediat am luat și am pus în grădină. Hai să vedem cum e mangoldul. La fel kale-ul. Da, în spatele nostru avem varză kale. Care arată spectaculos, pare așa Da. o cultură luxuriantă, parcă am ajuns într-o altă țară. La fel cu varza kale. Mă, nu consumă nimeni, n-ai cum să vinzi așa ceva. Lasă-mă să încerc, deci eu vreau să încerc. Și așa am făcut aproape cu fiecare legumă. Noi producem foarte multe tipuri de legume, avem vreo 50 ceva de tipuri de legume diferite, datorită modului în care livrăm produsele. Noi Cum livrăm, livrați produsele? Noi avem o cutie cu legume, noi zicem coșul cu legume, o cutie standard pe care eu o aleg ce conține cutia respectivă, pe care o livrăm în fiecare săptămână. Cutia se schimbă compoziția de la săptămână la săptămână în funcție de legumele de sezon. Și atunci când faci un astfel de comerț sau trebuie să ai diversitate foarte mare, pentru că nu poți să obosești sau să plictisești oamenii cu același tip de legume, nu poți să dai tot cartofi roșii. Și clienții sunt dispuși să le faci tu coșul lor cu legume? La început erau reticenți, pentru că unele legume nu le cunoșteau, nu știau cum să le consume. Corect. Și am încercat să educăm. Perfect. Am pus etichetă pe varza kale, știa că e varză kale, câteva propoziții despre și colaborăm și cu un nutriționist care ne spune la ce poți folosi varza kale. Spre exemplu, și ce proprietăți are. Și așa încât pe om și așa să omul consume, primește și informația, primește și legumele respective și a mai adăugat și rețete. Excelent. Adică ce poți să faci cu mangoldul. Da, deci care oferiți servicii mai mult decât livrare. Da, acum dacă omul știe și ce să facă cu salata respectivă, cu frunza respectivă, e un ajutor și atunci e și dispus să încerce ceva nou. Iată câte idei minunate de la tineri, foarte creativi, da. Cu alte cuvinte, mai ales doamnele scapă de stresul și azi ce mâncăm, ce mai gătim, pentru că altcineva a vizat, vine cu materia primă, cu propuneri de rețete și informații nutriționale care să vă încânte să încercați noi combinații. Mi se pare o idee genială care crește calitatea vieții, un serviciu complet, un beneficiu extraordinar. Și de regulă această cutie, acest coș, ce conține? Din ce este compus? Mi-ai spus că variază, dar... 7 tipuri de legume. Spre exemplu, săptămâna asta avem cartofi, morcovi, gulii, zucchini, roșii, castraveți și verdețuri. Verdețurile de obicei sunt 3 legături de verdețuri diferite, mentă, țelină și leuștean sau cimbru sau depinde. Și în funcție de ce legume avem de sezon, se schimbă în cutie. Da. Și reușiți să faceți livrarea asta pe tot parcursul anului? Adică iarna ce se întâmplă? De obicei livrăm din martie până în decembrie. Acum încercăm să creștem suprafață, să ajungem la hectarul respectiv de solarii și atunci sperăm să putem livra și în februarie și să avem doar o pauză mică în ianuarie. La noi, aici în zona în care suntem noi, problema e lumina. În ianuarie, decembrie, ianuarie. Nu sunt suficiente ore de soare, lumină, de soare. Deci dacă adun cele 2 luni, toate orele de soare, am cam 3 zile de soare. Și atunci e puțin, suntem într-o zonă mai joasă unde e un pic de ceață și atunci problema mare e lumina. N-ar vreau să mă lupt cu natura, avem o varietate foarte mare de legume care se pot produce la temperaturi reci, cum e varza kale. Nu? Da, varza kale rezistă la minus 25 de grade, deci nu e problemă. Sau spanac, ceapă verde, ridic, rucola, creson, avem o varietate foarte mare și produc legumele respective. Oamenii știu că în perioada asta nu ar trebui să consumăm dovleac. Da? În perioada asta sunt castraveți, încep să apară roșiile, vinetele. Da.
Și atunci, în toamnă, începem să consumăm dovleac, ceapă, usturoi, legumele care sunt în perioada de respectivă. iarnă. Da. Și oamenii au perceput asta și au dat seama că e important. Acum, și când fac cutia respectivă cu legume, eu urmăresc să am și toate culorile în cutie, Să fie atractivă. să fie atractivă, dar și să consume echilibrat. Să am un consum de legume echilibrat, adică să am și culoarea verde și roșie. Să Îți am asumi un rol foarte important pentru comunitatea ta. Asta mi se pare grozav, grozav. Și uite, pentru că toți suntem în salata asta care arată splendid. De unde ai adus-o? De ce ai ales-o? Arată și bine în solar, dar nu pentru asta o cultivăm. O cultivăm pentru proprietățile ei. Da. Este și subiectul tezei mele de doctorat, Varza Kale. Da, Și serios? atunci știam despre ea că are proprietăți foarte bune și are nutrienți care asimilez Ce proprietăți? greu. Învață-ne și pe noi. Ce avantaje aduce pentru sănătatea omului această salată? Deci, Provenită din Siberia, din câte spuneai. da, acum sau? avem și din Siberia, avem și din, spre exemplu, negru de Toscana italiană. Depinde de ce Cum se numește varietate. fiecare varietate? Avem Scarlet, asta cu Scarlet frunze roșii. este cea de da. lângă noi, da? Roșu siberian, Da. Darf Carlit și negru de Toscana. Acum fiecare e specific anumitei zone unde se consumă. Pe mine m-a atras că are foarte mult fier, ușor asimilabil. Că și alte legume au fier, dar e mai greu de asimilat. Are foarte multă vitamina E, are vitamina K, încât este contraindicată persoanelor care iau medicamente antitromboză, pentru că are foarte multe vitamina K. Și are foarte puține calorii. Deci Și nu te atunci, îngrași mâncând salat, nu, tot asta, și clar. E foarte bună, are antioxidanți, are vitamina A, E, foarte mulți și e o legumă foarte sănătoasă, Cât timp o considerată cultivați? Cât rezistă ea? Ai zis că și pe timpul iernii, deci dacă suntem în iulie... Da, asta e din februarie. Asta e din Asta februarie. e din februarie? Da, e din februarie aici cultura respectivă. Și recoltați doar frunzele? Da, lăsați, se recoltează frunzele începând de jos Da, și o cultură de varzechel durează aproximativ 9-10 luni. Excelent, Și- vă acoperă tot Da, anul calendar. urmează să pun undeva la sfârșit de august, pregătesc cultura de iarnă, care să rămână, să ierneze. Da. Și atunci e o cultură foarte profitabilă, e foarte De sănătoasă. când începi să recoltezi? Dacă o cultivi Cam de la 30 de o- zile după ce o transplantez. Facem răsad, se transplantează în solar și la 30 de zile cam așa încep 30. să... Deci o plantezi chiar în februarie. Da, eu pun răsadurile la sfârșit de ianuarie și undeva pe la mijlocul lui februarie o transplantez în solar și apoi... După 30 de Da. zile deja Pentru că poți eu să asta care o valorifici. pun din august, Da. îmi acoperă până la început de martie. Și pe când încep să recoltez de pe asta, am recoltat de pe cea din ciclul 2 de anul trecut. Da, excelent. Cum ți-a venit ideea asta să faci acest coș zilnic, să ofere astfel de servicii legate de nutriție, recomandări despre tot ceea ce produci tu? Te-a inspirat ceva? Ai văzut în altă parte sau e Da. ideea ta? Când am început eu să fac legume, lucram încă ca și tehnician dentar Da. și mi-am făcut primul meu solar, cum am reușit. Și aveam legume în solar și am cules spanac și am mers și l-am vândut la cineva care avea un aprozar. Și mi-am dat seama că am muncit degeaba, adică mi-a dat 2-3 lei, nu se meritase toată munca care am făcut-o acolo și m-am gândit cum aș putea să valorific mai bine. Și aveam în solar vreo 5 tipuri de legume. Aveam spanac, salată verde, ceapă, ridic, rucola, cam astea le aveam. Și mi-am imaginat eu o cutie cu legumele respective în cutie și am trimis-o la toți prietenii din lista de telefon. Și mi-am dat seama că oamenii, eu am zis că le livrez acasă, că aici e avantajul, să livrez acasă. Le duci acasă la ușă. Până la ușă. E cel mai ușor pentru oameni. Și mi-am dat seama că oamenii sunt receptivi și noi când am deschis Colina Farms am crezut că o să ne orientăm spre restaurante, dar acolo tot restaurantele încearcă oarecum să îți scadă prețul. Da, Că să negocieze. Să cu negocieze. tine. Ba ai codița prea mare, ba e prea mică, ba e prea verde, ba nu e așa verde, ba... E normal. Ei sunt interesați de oala lor, eu sunt interesat de oala mea. Și atunci mi-am dat seama că este o cale de a vinde mai ușor și de a fi în avantaj clientul. Pentru că eu astăzi recoltez, el mâine
nici în 24 de ore el primește legumele acasă, sunt proaspete și cunoaște tot traseul legumelor. Da. Adică Câți oameni te ajută pe tine în momentul ăsta? noi suntem 10 de toți, Da. Câți frați lucrează? toți 5 Toți lucrează 5? în fermă, da. Băieții? Băieții, da. Am 2 doamne care ambalează cutiile, Da. ambalează legumele în cutii. Le pregătesc Da, pentru livrare? 2 băieți care livrează, o doamnă care recoltează de aici și mai ajutată de ceilalți 2 care se ocupă de producție. Da, Și excelent. soția mea care vorbește cu clienții și pe mine nu mă număr. Că tu le faci pe toate, Eu nu? fac ce trebuie. Supervizezi toată Joli ca la ferma. Remi. Așa. Probabil că sunt deja mulți oameni care își comandă online cumpărăturile, mâncarea și le vin acasă, însă în cazul lui Pepe mi se pare că serviciul acesta de livrare a trecut la un alt nivel, este mult îmbunătățit, iar pe lângă faptul că primești rețete, sfaturi nutriționale, informații despre fiecare legumă, știi foarte bine de unde vin produsele, cum sunt cultivate, simți că ai o legătură directă cu fermierul. Mi-ar plăcea să beneficiez și eu în București de un astfel de serviciu. Dacă mai afli că legumele sunt crescute cu muzică, în armonie și totul este atent gândit, deja simți că hrana nu mai este doar un ingredient de digerat, ci un răsfăț culinar. Vorbește-ne un pic despre solariile tale. Din câte am aflat eu, nici aspectul ăsta al producției nu l-ai lăsat așa oricum. Există solarii unde este lumină specială pentru dezvoltarea plantelor. Ai pus chiar și muzică. Da. De ce ai făcut asta? Ai simțit că aduce un aport de producție, se dezvoltă mai bine plantele sau... Te ajută. Spre exemplu, dacă pui mai devreme roșiile, castraveții sau chiar verdețurile, Da. te ajută aportul de lumină. Acum, fiind foarte scumpă electricitatea, ajunge să nu prea se merite. De ce muzică sau alte lucruri de felul acesta? Vă dau un exemplu. Diferența de temperatură, plantele o simt de la 0,5 grade. Adică noi nu simțim dacă sunt 25 sau 28 de grade, pentru noi cam aceeași. Dar ele dacă sunt 2 grade sau 2,5, ele simt diferența. Spre exemplu, mazărea germinează la 2,2 grade. Adică la 2 grade nu germinează, dar la 2,2 germinează. Extraordinar. Și atunci ele cum simt diferențele astea mici de temperatură, de umiditate și așa mai departe, simt și diferența mediului ambient. Adică dacă e un mediu ambient relaxant, cu muzică sau... Plantele simt. Ele simt ca un mediu în care pot să crească... vibrația, energia efectiv, locului. Da. Plantele simt dacă treci prin solar sau nu treci prin solar. Simt starea de spirit oarecum. Și ce muzică puneți, Pepe? De obicei punem muzică clasică, o muzică relaxantă. Eu n-aș putea să mă concentrez sau să citesc o carte pe o muzică zgomotoasă și eu nu m-aș putea concentra, probabil sunt care se pot. La fel și plantele. Eu cred că pe o muzică relaxantă, am citit și ceva studii de specialitate în domeniu și recomandau muzica relaxantă pentru om, muzica ambientală, la fel și pentru plante. Bun. Și aplici tehnica asta și în celelalte solarii sau doar la castraveți? Am într-un solar, anul trecut era solarul cu tomate, acum sunt castraveți în solarul respectiv. Da, am testat, este o chestie care nu poți să spui e numai asta, pentru că e un cumul de factori care te ajută. Contribuie și asta la dezvoltarea da. armonioasă a plantelor și a legumelor. Și cât de frumos tu, ca și consumator, să știi că legumele pe care le ai pe masă provin dintr-o fermă unde se dă atenție fiecărui detaliu, inclusiv se gândește cineva la armonia plantelor. Da. Super! Foarte, foarte interesant. Legume bio înseamnă știință, adică să știi ce trebuie făcut pentru a ține în frâu bolile și dăunătorii. Noi mergem foarte mult pe prevenție. Important e să poți să previi bolile și dăunătorii. Corect, da. Și atunci încerc toate metodele de a preveni să am probleme cu dăunătorii. Cum faci asta? Spre exemplu, folosim plante perene care au uleiuri volatile. Mentă, Adică miros foarte puternic. Menta, lavandă, ce folosim? cimbrișorul, fenicul, leuștian.
Și atunci uleiurile acestea volatile sunt repelente pentru anumiți dăunători. Și facem asolament super intensiv. Dacă aici am tomate, o să am tomate peste 4 sau 5 ani. Facem super intensiv. Adică aici probabil la anul va veni vreo 2-3 culturi de spanac, ridic, rucola. Și atunci dacă faci o rotație rapidă a culturilor, ajut solul, și nu se propagă bolile. Și nu se propagă bolile, dăunătorii și așa mai departe. Folosim capcane feromonale. Da. Pentru ce dăunători sunt astea? Pentru cele care zboară. Pot să fie afide, musculița albă de seră. Spre exemplu, n-am avut până acum probleme cu musculița albă de seră, tocmai din cauza asolamentului super intensiv. Și folosim produsele care sunt de sinteză naturală. Spre exemplu, noi avem foarte multe solarii. Nu am mers pe un solar monobloc sau o seră monobloc, tocmai pentru a preveni. Dacă într-un solar am probleme cu afidele, să nu am în toată ferma. Am într-un singur solar. Toate culturile. Am probleme cu afidele la castraveți, am doar la castraveți probleme, nu am și la tomate, și la vinete, și la bulii sau așa mai departe. Și atunci de-aia avem foarte multe solarii, tocmai pentru a putea să ne protejăm în caz de probleme. Da. Am văzut sprayerele astea. Da, sistemul de irigare. Sistemul de irigare este așa, nu în sol. Fiecare solar are sistem de irigat dublu, adică aspersile sau picurare, în funcție de ce cultură e. Că dacă am spanac, nu fac picurare, dau aspersie. Dacă am tomate, nu o să folosesc aspersia niciodată, folosesc picurarea. În funcție de ce cultură avem și atunci, pentru că facem asolament intensiv, avem dublu sistem de irigat, adică în funcție de cultură. Da. Și prin irigare aplicați și îngrășămintele, faceți fertirigare? Nu fac fertirigare, fac aplicare foliară cel mai mult sau la bază. Deci fertilizare de bază și la sol. E ceva ce aplicați în mod special, eu știu, ceva diferit, o tehnologie specială față de alte ferme? În principiu nu. La agricultura organică e destul de simplu. Facem fertilizare de bază pe bază de gunoi de găină, dejecții avicole, pentru că nu avem sămânță de bureană. De la gunoi de grajd, vaca sau bovina sau așa, nu digeră semințele de bureană. Și atunci eu îmi sămânțez se multiplică solar. buruiana. Se multiplică solar. Și atunci folosim găinațul pentru că nu avem problema cu semințele de buruiană. Societatea și sistemul de învățământ în care ne-am creat probabil că nu ne-au ajutat să mirosim oportunitățile, însă îi las întotdeauna pe cei cu care vorbesc să vă spună ei dacă domeniul în care activează poate fi atractiv și pentru alți antreprenori. Aș vrea să le transmiți un mesaj tinerilor care își caută un drum în viață, care poate curând termină și ei facultatea pe care ai urmat-o tu. Ce le-ai recomanda din propria ta experiență? Ce le-ai spune? Este un domeniu de viitor? Legumicultura îți oferă oportunități? E un start bun pentru un business în agricultură? Cel mai mult s-a văzut lucrul acesta în pandemie. Aproape toate domeniile au încetat activitățile. Domeniul agricol merge. A funcționat. Spre exemplu, dacă merg lucrurile mai rău de cum merg acum, de hrănit trebuie să ne hrănim. Da, la mașină până la urmă putem să renunțăm la telefoane, renunțăm la alte lucruri, dar nu putem renunța la mâncare. Corect. Și atunci eu mi-am luat ideea asta, când eram în liceu, mi-am format prieteni și de obicei mi-am căutat prieteni mai mari ca mine. Adică care aveau 35-40 de ani, mergeam cu ei, ai ceva de lucru acasă, ia-mă cu tine, să învăț ceva. Și un prieten de-al meu îmi spunea, avea dublu vârsta mea când eram eu în liceu, și el îmi spunea atunci, măi Pepe, viitorul, cine produce mâncare? Corect. Și mie mi-a rămas în minte. Forever, că... Mie mi-a rămas în minte. Acum el e director de școală și când mă întâlnesc, el spune, mă, Pepe, învață-mă și pe mine să produc mâncare. Știi că ăsta e viitorul. Da. Și eu cred că, într-adevăr, în domeniul ăsta, tinerii ar trebui să aibă viziune și să poată implica. Nu e ușor. Deci eu nu promit că e ceva ușor. Ferma noastră funcționează de 6 ani. Abia acum începe să se maturizeze. E ca și un copilaș.
Deci în primii ani trebuie să fii tot după el. Acum începe să meargă pe picioarele ei, să se descurce. De când ați început să intrați pe profit, să aveți un plus valoare acolo? Noi cum am avut profit? un plus de valoare, am dezvoltat, am reinvestit, am făcut solarii. Fermele de producție în solarii sunt profitabile numai de la o anumită suprafață în sus. De la ce suprafață devine Cam de la afacerea 4.000-5.000 de metri în sus. Cam de acolo încep să devină profitabil, adică să se autosusțină. Până acolo e cam subsistență. Și atunci nu-i ceva ușor. E unde cere muncă, transpirație, dar e și satisfacție. E și ceva frumos, adică dacă gustați o roșie cu gust și vi se înseninează fața, e mare bucuros. lucru pentru tine, sunt convinsă, e cea mai mare satisfacție. Și pentru mine cel mai bun aspect și cel mai plăcut aspect e pentru că copiii mei mănâncă de aici. Ei vin și își culeg roșiile, nu am voie să nu am spanac și măcriș în solar, am un solar special cu măcriș în care ei vin și își culeg măcriș, îl pun în buzunar, de multe ori scoate soția din mașina de spălat. Copiii mei mănâncă de aici. Au și ei preferințele lor. Au și ei preferințele lor. Și măcrișul, să înțeleg da, că este da, e preferatul lor. Leguma preferată, incredibil pentru un copil, adică nu te aștepți. Ce vârstă au? Fetița are 7 ani jumate, următorul băiat 6 ani, 4 ani și 2 ani. Cum ați reușit să-i învățați să mănânce legume? Că unii sunt atât de sclifosiți și te chinuie atât de mult să îi determini să mănânce legume, e complicat. Ei văd aici cum le producem. Și probabil că de asta. Ei au crescut aici între legume și ei le cunosc și știu, mă întreabă asta, de ce trebuie să o mâncăm, aia de ce e bună să o mâncăm. Au nevoie de argumente. La fetiță nu prea place ceapa, spre exemplu. Așa. Și i-am explicat, dar ceapa e foarte importantă pentru imunitate. Și ea înțelege, e o perioadă în care colegii mei sunt răciți. Mami, aș vrea să mănânc niște ceapă. Nu-i place ceapă, dar ar trebui să mănânc niște ceapă, niște usturoi. Ca deci să-mi crească imunitatea. Asta, să-mi crească imunitatea. Și, la fel, încercăm să educăm și pe ei, le explic de ce e important să mănânce anumite legume. Unele nu sunt favoritele lor, dar le explic, uite, asta e bună pentru aia, foarte bune ardei pentru vitamina C. Bun, atunci mănânc ardei. Da. Deci dacă au argumente, copiii sunt... Da. Copiii sunt mai maleabili un pic decât adulții. Ascultători, da. Pepe, în final trebuie să ne spui cum se vede România de aici, din ferma voastră, ferma Colina Farms. România e frumoasă din fermă. Foarte mulți oameni fug din România. Eu cred că noi avem niște pământuri foarte bune, avem un sol foarte sănătos, poți să produci la noi în țară, chiar poți să vinzi la noi în țară. Eu cred că e păcat să mergem să cultivăm pământurile altora când noi avem pământuri bune care nu sunt lucrate. Cel puțin în legumicultură, în agricultură, aici România are un viitor care trebuie exploatat. Singura problemă care o avem noi e să-l știm exploata și să-l exploatăm cum trebuie, echilibrat. Visul meu cel mai mare, sau cumva teama mea și visul meu e copiii mei să preia ce am făcut eu. Dacă niciunul dintre copiii mei nu preia ce am început eu sunt de vină. Pentru că n-am știut să am un stil de viață echilibrat. Eu mă întreb de ce la noi se rupe legătura. Adică dacă eu am fost fermier și copiii mei nu sunt fermieri, sau au fost bunicul fermier, eu nu mai vreau să aud de fermă cât trăiesc. Pentru că s-a lucrat într-un sistem din ăsta super intensiv, oamenii au intrat în burnout, n-au știut să se bucure de familie, s-au epuizat, niciodată n-au știut să meargă toată familia într-un concediu că-s fermieri și atunci cumva... S-a un dezechilibru. Da, dezechilibrul ăsta a fost atât de mare încât următoarea generație, orice numai fermier să nu mă fac. Au urât domeniul. Da. Și atunci, cred că dacă învățăm să trăim un echilibrat în domeniul ăsta, atunci, într-adevăr, agricultura are viitor. Adică următoarea generație face, eu vreau să fac ce a făcut tata. Și dacă ne uităm în vest, ai câte o fermă care a fost a străbunicului. Pentru că au învățat cumva viața asta echilibrată. Și eu, aici e lupta mea și aici o te rog pe soție să-mi țină, să tragă frâna de mână când trebuie, să am un stil de viață echilibrat încât să pot preda ferma asta următoarei generații. Mă bucur că ai spus-o tu. Deci ai adus suficiente argumente încât copiii, tinerii care ne privesc să înțeleagă că legumicultura este un domeniu de viitor, că este un domeniu frumos în care, uite, poți lucra și
totul în jurul nostru este foarte frumos, aduce și sănătate în viața noastră, creează perspective, mai ales dacă te gândești la copii și chiar este un model demn de urmat. Dă-mi voie să te felicit. Bravo! Mulțumesc! Felicitări! Doamne ajută! Bravo! Ce am înțeles după această întâlnire este faptul că întotdeauna pentru a fi competitiv trebuie să te diferențiezi față de ceilalți prin ceva. De acum încolo, cu siguranță, creativitatea, inovația și calitatea vor fi ingredientele rețetei de succes în orice domeniu. Nu mai ține cu păcăleala, cu furtul, produsele îndoielnice, reaua credință, ideea de merge și așa. Se duce vremea celor care și-au furat singur căciula toată viața, zic eu. Așa încât învățați pe copiii voștri ce înseamnă competiția, să fie creativi, să caute soluții, să se specializeze și să devină cei mai buni. Pe curând! Cu bine!